Bună, dragilor, și bine ați venit la o filmare mai specială, în cadrul căreia am fost ghidată să vă transmit 3 mesaje din partea Universului. O să vă rog să alegeți intuitiv. Puteți alege mai multe numere, puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, puteți alege un număr pentru o altă persoană. Fix cum simțiți, așa procedați. Și avem numărul 1, cristalul mov, ametistul. Numărul 2, cristalul albastru, alumul. Și numărul 3, cristalul argintiu, cuarțul de stâncă. Găsiți timpii pentru fiecare număr în descrierea videoclipului, dar și în primul comentariu postat de mine. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, cei care ați ales cristalul mov. Haideți să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită în acest moment. O să vedem trecutul, prezentul, viitorul și rezolvarea situației. Să vedem. La baza pachetului aveți 5 de cupe și aici văd clar faptul că tu ai suferit în trecut. Ai trecut peste o despărțire, peste niște critici, peste niște lucruri mai puțin plăcute. Poate ai pierdut o persoană dragă. A fost nevoie să închei un capitol și te-a durut și încă stai și privești spre acel trecut. Încă stai și privești spre acele pahare care s-au spart. Sfatul aici este să privești la ceea ce ai lângă tine, să privești la persoanele pe care le ai alături, să privești spre oportunitățile pe care le ai. Și hai să vedem. Începem, pentru că vreau să vedem puțin ce este aici în trecut. Uite, în trecut văd că ai avut legătură cu o persoană foarte importantă, o persoană cu autoritate din viața ta. Așa cum am spus, poate ai pierdut această persoană, poate te-ai despărțit. Împăratul reprezintă tatăl, reprezintă iubitul, reprezintă șeful, dar văd aici că unii dintre voi aveți o legătură puternică, poate cu zodia Berbec. De asemenea, văd că niște reguli s-au impus, niște decizii s-au luat la locul de muncă, în viața ta privată. Vreau să vedem în momentul de față unde te afli. În momentul de față este adevărat, tu te afli într-un blocaj. Această carte îmi spune mie de faptul că te-ai izolat de ceilalți. Nu vrei să mai discuți, nu vrei să mai știi nimic despre persoanele din jurul tău. Treci printr-o perioadă în care vrei să stai puțin tu cu tine și să analizezi situația, să iei decizia cea mai bună. Vezi că acest blocaj este mai mult la nivel mental, da? În unele cazuri. Să vedem care este viitorul acestei situații. Viitorul acestei situații este 6 de cupe. Pentru cei care ați întrebat de dragoste, să știți că apare un suflet pereche. Vedeți că apare altcineva la orizont. Și văd aici o bucurie foarte mare care vine printr-o persoană din trecutul tău. Deci pentru cei care sunteți despărțiți și doriți să vă împăcați cu persoana iubită, vedeți că sunt foarte mari șanse să vă împăcați în viitorul apropiat. Să vedem care este rezolvarea, care este soluția. Și aici avem asul de monede. Este clar faptul că tu rezolvi această situație prin a accepta o șansă, prin a accepta o nouă ofertă de muncă,
prin a accepta un nou loc de muncă sau, dacă ai întrebat de dragoste, este vorba de a accepta o nouă persoană în viața ta. Aici văd clar pentru unii dintre voi că e vorba de a vă schimba locul, de a călători într-un loc nou, de a face lucruri noi pentru sufletul vostru. Și asta este foarte, foarte frumos. Vreau să văd și o carte oracol pentru tine. Ce mesaj are oracolul și pe ce anume ar trebui să lucrezi pentru a vindeca problema? A ieșit o carte oracol, da, care îți spune despre faptul că poate ar fi bine să îți asculți foarte mult sufletul aici. Este clar că se întâmplă tot felul de lucruri ciudate. Da? Este clar acest lucru. Și vezi că sunt semne din partea Universului pentru tine, pentru a te orienta spre noi lucruri, pentru a face totul diferit, pentru a face totul într-un mod aparte, mai ales cum îți spune sufletul tău. Aici, oracolul îți transmite că este bine să porți culoarea verde în următoarea perioadă, să te iubești mai mult pe tine și mai mult decât atât, ți se transmite să lucrezi foarte mult pe chakra 4, caută informații despre această zonă energetică a corpului tău, pentru că acolo poți găsi rezolvarea. Foarte frumos, dragii mei! Ca și zodii implicate, avem zodia Berbec, zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea și așa îmi puteți mulțumi pentru informații. Iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag în comunitatea acestui canal dacă doriți să susțineți activitatea și de asemenea puteți să distribuiți filmarea mai departe, pentru că mai sunt cu siguranță persoane din jurul tău care au nevoie de o asemenea ghidare. Îți mulțumesc și mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul albastru. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi, ce dorește Universul să îți transmită în acest moment. O să ne uităm puțin la trecut, o să ne uităm puțin la prezent, viitor, dar și cum anume se poate rezolva situația în care tu te afli. Hai să vedem. Simt că trebuie să începem. Energia generală pentru tine este acest 2 de monede care îți transmite faptul că tu te afli într-o perioadă în care nu prea știi ce să alegi. Tot încerci să te orientezi. Poate ai 2 oportunități, 2 locuri de muncă. Unii văd că aveți 2 surse de venit. În alte cazuri, văd aici că încerci să te menții în continuare într-o poziție bună, într-o poziție de independență. Dacă te afli într-o relație, văd că ești puțin indecisă dacă să rămâi sau să nu rămâi în această situație. Hai să vedem mai departe ce se întâmplă. Și avem în trecut, avem energia regelui de bâte. În trecut aici văd că dacă ai întrebat de dragoste, ai avut parte de o perioadă în care a fost foarte multă pasiune, o perioadă în care poate această persoană te-a mințit sau a încercat să amâne o anumită decizie. Văd foarte clar acest lucru. Dacă ai întrebat de locul de muncă, văd că
ai făcut ceea ce îți place sau ai avut ceva de negociat aici, ai avut ceva de rezolvat. Hai să vedem în prezent. În prezent avem 10 de cupe. În prezent văd că stai mai mult acasă sau ai legătură foarte puternică aici cu membrii familiei. Te văd foarte mulțumit pe de o parte, împlinit. Sau unii dintre voi chiar aveți un ideal înalt. Vă doriți o familie, vă doriți o casă cu această persoană. Dacă e vorba de locul de muncă, văd că îți dorești mult aici să te afirmi, îți dorești mult ca lucrurile să funcționeze mult mai lean, mult mai benefic pentru tine. Hai să vedem care este viitorul pentru tine și avem o arcană majoră, avem arcana majoră a nebunului, care vine cu un nou început, vine cu o perioadă în care tu pur și simplu reușești să te eliberezi, să lași în spate tot ceea ce este toxic. Reușești să urci mai sus pe scara socio-profesională. Dacă e vorba de o relație în care lucrurile funcționează bine, aici văd că există marea posibilitate să apară un copil pentru unii, pentru alții. Vedeți că urmează o perioadă destul de frumoasă. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva nou. Lași un loc de muncă în urmă și te îndrepți către un nou început. Vreau să văd care este rezolvarea acestei situații. Rezolvarea este 5 de spade. Rezolvarea poate să reprezinte un compromis pe care e nevoie să îl faci. Sau rezolvarea pentru unii dintre voi, simt foarte intens aici faptul că încă oscilați, încă nu știți exact ce să faceți. Să rămâneți în relație, să nu rămâneți, să rămâneți la locul de muncă, să plecați. În general în viață nu știți momentan ce să alegeți și calea, da, prin care tu poți ajunge în această eliberare, în această energie absolut fantastică, este un compromis pe care ori îl faci cu cineva, ori este vorba de faptul că această alegere presupune să te gândești în primul rând la tine în momentul în care iei această decizie, iar în puține cazuri aici e vorba de o nedreptate care vi se face ori vouă, ori unei persoane extrem de apropiate vouă și care vă împinge să ieșiți din această perioadă de stagnare, pentru că e vorba de a sta pe loc și voi trebuie să fiți împinși și o să fiți și o să fie bine. Vreau să vedem ce vă spune și oracolul. O să vreau o singură carte și a sărit. Mesajul pentru tine din partea cărților oracol este instinct. Deci trebuie să-ți asculți foarte mult instinctul, mai ales dacă e vorba de o relație. Trebuie să asculți foarte mult semnele care apar în jurul tău. Și văd aici că tu trebuie să lucrezi foarte mult pe chakra 7. Văd aici culoarea argintiu, foarte importantă pentru tine. Poate e bine să asculți și de la numărul 3. Poate ai acolo mesaje suplimentare. Încearcă să cauți informații despre chakra 7. Da? Este ultima chakră undeva pe aici situată. Este foarte puternică. Tu acolo trebuie să lucrezi. Tu trebuie să-ți asculți mai mult instinctele. Trebuie să-ți asculți mai mult intuiția ta. Și asta e foarte, foarte bine pentru tine. Hai să vedem și zodiile implicate și avem în felul următor. Zodii de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară, zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Mai avem și zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Foarte puternic zodia Vărsător, Balanță și Gemeni.
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea și de asemenea pentru cei care doriți, vă aștept cu drag să vă și alăturați canalului dacă doriți să susțineți activitatea acestui proiect. Și de asemenea vă invit să dați aceste videoclipuri mai departe, deoarece cu siguranță sunt persoane în jurul vostru care au nevoie de o ghidare. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, dragii mei, cei de la numărul 2. Mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul argintiu sau cuarțul de stâncă. Vreau să văd care sunt mesajele pentru tine din partea Universului în momentul în care tu ai deschis acest videoclip. Să vedem. O să vedem puțin trecutul, prezentul, viitorul și vreau neapărat să vedem calea sau soluția la problema ta. Așa că haideți să vedem, dragii mei, ce mesaj are tarotul pentru voi în acest moment. Foarte interesant. În primul rând, vă transmit un mesaj foarte important. Ascultați și de la numărul 2, de la cristalul albastru. Pentru că și acolo energia generală a fost tot acest 2 de monede. Poate povestea voastră se aseamănă, însă aici e clar faptul că unii nu prea știți ce să faceți, să vă cumpărați o casă, să nu vă cumpărați. Nu prea sunteți foarte hotărâți în legătură cu o problemă din familie. Văd aici că voi aveți de dat bani în două părți sau aveți de rezolvat anumite probleme financiare. Mai văd o persoană indecisă care are de luat o decizie în legătură cu o casă, cu o mașină, în legătură cu familia, cu ceva ce costă mult. Hai să vedem despre ce este vorba. Și avem așa, în trecut, wow, ce frumos! În trecut avem 10 de cupe. Aici văd că a fost o perioadă în viața ta în care ți-ai dorit foarte mult această familie, în care ți-ai dorit foarte mult un echilibru din punct de vedere emoțional. Și simt aici să-ți transmit faptul că ai avut poate anumite nemulțumiri, da, din partea familiei. Poate au fost persoane care te-au plăcut, persoane care nu te-au plăcut. Dacă e vorba de un loc de muncă, aici e clar că pe de o parte îți plăcea, da, ceea ce făceai, dar pe de altă parte familia avea nevoie de tine și trebuia mereu să te împarți între cele două direcții. Iar dacă ai întrebat de dragoste, văd aici clar că în trecut ai avut perioade în care ori te-ai înțeles bine cu partenerul și doreai o casă, doreai o familie sau lucrurile mergeau bine între voi dacă sunteți sau dacă erați mutați împreună, dacă locuiați în aceeași casă, dar erau și perioade în care lucrurile nu prea funcționau. Hai să vedem care este energia din prezent. Da? În prezent avem regele de bâte și este clar faptul că în momentul de față tu îți dorești să trăiești viața din plin. Văd că ai parte de o negociere foarte importantă. Parcă echilibrezi această persoană care este în viața ta. Dacă ai întrebat de carieră și bani, aici văd clar că tu ai o pasiune pe care vrei să o transformi într-o afacere, din care tu vrei să faci bani. Dar în egală măsură, dacă ai întrebat de o relație în care te afli în momentul de față, văd că pasiunea crește, dorința de a te aventura, dorința de a experimenta tot felul de lucruri împreună cu persoana iubită crește. Pe de o parte, pe de altă parte, pentru cei care sunteți singuri, sfatul aici momentan este să trăiți viața din plin. Da? Hai să vedem viitorul. În viitor văd acest 7 de spade. 7 de spade care vorbește despre o persoană care își urmărește propriul interes, care ia ceea ce trebuie dintr-o relație, dintr-o situație și apoi pleacă mai departe. Dacă te afli într-o relație în care această persoană
tot a evitat să se mute împreună cu tine, a evitat să îți ofere mai multă atenție, să-ți fie alături. Aici sfatul cărților este că în final tu vei pleca din această relație. Relația se încheie, dar este spre binele tău. Da? Pe de altă parte, aici văd că într-un final tu o să obosești și o să începi să-ți urmărești propriul tău interes. Atenție pe o negociere pe care tu o porți în momentul de față, atenție la sfaturile pe care le primești din partea unei persoane în legătură cu distracția, în legătură cu o afacere, da? Atenție și ce cumperi în perioada asta, pentru că pot fi lucruri care să nu te ajute. Și hai să vedem care este rezolvarea. Rezolvarea pentru tine este să renunți, da? La anumite lucruri care nu-ți fac bine. Să renunți la o relație, pentru că tu trebuie să iei o hotărâre, nu se poate aici cu ambele, da? Cu ambele monede, nu se poate. Deci cineva trebuie să plece. Dacă sunteți într-o relație de triunghi amoros, iarăși se vede foarte clar aici că cineva pleacă, cineva renunță. Și vreau să văd și ce vă sfătuiește oracolul. O singură carte. Wow! O singură carte o să cer. Ok. Mesajul pentru tine este iertare. Deci tu trebuie să te ierți pe tine, trebuie să ierți, trebuie să lași lucrurile mai puțin pozitive în urma ta. Trebuie să renunți la niște principii pe care tu le ai și care să știi că sunt vechi și care nu te ajută. Văd aici culoarea mov, foarte importantă pentru tine și de asemenea oracolul îți transmite că este foarte important aici să îți asculți intuiția, dar este foarte important să faci pace cu tine. O să te rog să cauți mai multe informații despre chakra 6, da? Care se ocupă cu legătura pe care tu o ai cu lumea de dincolo, se ocupă în sensul că te ajută să vezi dincolo de lucrurile fizice. Poți căuta tehnici prin care să repare această chakră, poți căuta tehnici prin care să reușești să o vindeci, pentru că astfel tu reușești să crești, reușești să înflorești și astfel vei vedea unde este problema, tocmai pentru a merge mai departe. Tu simți că ceva nu e în regulă, simți că ceva nu este ok, fie că e vorba de un loc de muncă, fie că e vorba de viața ta privată. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem zodii de apă foarte puternic, Rac, Scorpion, Pești, Leu, Berbec, Săgetător, Gemeni, Fecioară, Balanță, Vărsător și Taur, Capricorn, dar mai puțin zodii de pământ. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea și de asemenea vă invit cu drag să distribuiți aceste videoclipuri dacă doriți să îmi mulțumiți, dacă vreți să mă ajutați și dacă vreți să ajutați și persoanele din jurul vostru, pentru că aveți cu siguranță o persoană care are nevoie de ghidare. Ok. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toate cele 3 numerele. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și să ne revedem cu bine și la o altă filmare. Și nu uitați, lăsați-mi în comentarii părerea voastră în legătură cu aceste citiri și de asemenea
Vă rog să-mi lăsați în comentarii propuneri pentru următoare citiri, pentru că le voi lua în considerare. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. V-am pupat!